Bună ziua! Astăzi o să vă arăt cum să vă creați o clasă virtuală în Google Classroom. După ce intrați în căsuța de Gmail personală, veniți la aceste 9 punctulețe. Dați click pe ea și în jos găsiți Classroom. Dăm click pe ea. Încă, momentan, nu avem nicio clasă introdusă. Pentru a introduce o clasă virtuală, dăm click pe acest plus. Avem două opțiuni. Prima este pentru elevi. Ei vor da click pe acesta și vor introduce codul trimis de dumneavoastră și vor da click pe acest buton Join, care va deveni activ în momentul în care se introduce aici un cod. Noi, ca să creăm o clasă virtuală, trebuie să dăm click pe Create Class. Dăm click pe ea, aici obligatoriu bifăm și dăm Continue. Trebuie să scriem numele clasei. Informatică și TIC 5 Vale. La secțiune, la subiect, puteți să scrieți, de exemplu, aici se poate trece numele unui capitol, algoritm. Și dăm pe butonul Create. Trebuie să așteptăm un pic. În acest moment a fost creată clasa noastră virtuală. Acesta este codul pe care trebuie să trimitem elevilor noștri. Aici se găsește codul. Acest cod se poate trimite în Messenger. Fiecare elev, cu ajutorul acestui cod, se loghează. Să mai creăm încă, dacă venim aici, vedem frumos, avem momentan 0 studenți. Să mai creăm încă o clasă virtuală, Create Class, bifăm, continuu. Vedeți că este foarte ușor. Informatică și TIC pentru a 6-a Vale. Secțiunea tot algoritmi și dăm Create. Deci totul se poate face în 10 minute. Fiecare profesor își face o clasă virtuală pentru specializarea lui. Din nou, acesta este codul pentru clasa a 6-a. Dacă venim aici, vedem frumos clasele și să mai facem una și pentru clasa a 7-a. Continuăm. Informatică și TIC 7 Vale. Secțiunea tot algoritm și dăm Create. Bun, s-a creat și această clasă, aici este codul. La clasa a 5-a, de exemplu, aici putem să scriem un mesaj. Bună ziua! Vă rog să-mi trimiteți un mesaj aici dacă ați citit pe al meu. Și dăm pe butonul post. Și elevii, după ce se loghează și ajung aici, o să vadă ceea ce le-am postat eu.
Aici putem să ne uităm care sunt elevii care s-au logat, dar momentan aici nu avem pe nici un elev. Dar o să vă arăt cum arată clasa mea virtuală făcută. Uitați-vă, acestea sunt clasele mele făcute și aici apar studenții care s-au logat. Da? Dacă dăm click pe ea și mergem la persoane, aici sunt elevii care s-au logat. Îi vedeți pe toți. Activitățile pe care... Aici este tema pe care le-am dat-o, dar ca să vedeți mai concludent, de exemplu, la clasa a 10-a, activitate la curs, PowerPoint, afișați tema. Deci, din 26 de teme care au fost atribuite, deci atâția elevi, 20 au predat deja tema. Și putem să vedem, uitați-vă, temele predate de elevi. Cu teme predate și cu teme nepredate, aici se pot vedea atribuite și lipsește tema. La restul era verificată. Deci, vedeți că este foarte ordonat, foarte bine pus la punct această platformă. Classwork, aici putem să dăm la elevi teme, de exemplu, create, tema, dăm titlu, de exemplu, algoritmi, liniuță, noțiunea de algoritm. Să fie titlul și la instrucțiune, de exemplu, citiți fișierul atașat. Rezolvați tema în caiet. Fotografiați tema și atașați acestui mesaj. Dăm pe acest buton și vreau să pun un fișier. Dăm click pe file. Trebuie să selectăm de pe calculator, dăm click. Mergem pe D. În algoritmi. Noțiuni test. Dăm pe ea. Open. Și dăm upload. Și în acest moment, este aici. Studenții pot vedea și mai avem de dat 2 până când să facă. Selectăm de aici, să zicem, până în 30 aprilie. Ora se poate introduce sau este opțională. Topic, create topic, adică categoria algoritm, adică la acest capitol și dăm pe Sign. Elevii și pe prima pagină apare și aici apare că până în data de și vedeți, dând click pe ea, elevii îl pot deschide. Vedeți? Se pot trimite și teste și orice. Sper că o să reușiți să faceți. Dacă nu, vă rog frumos să-mi scrieți pe Messenger și o să vă ajut. Mulțumesc pentru atenție. La revedere!